Vă salut, dragi prieteni, grădinari mai mici, mai mari. Dacă vreți să nu pățiți ca mine, fiți atenți la filmul de astăzi. Facem ultimele pregătiri în grădină pentru iarnă. Voi ați pus totul la adăpost? E început de decembrie. Practic, am închis grădina și sezonul de anul acesta, 2022. În grădină, noul an începe toamna, așa cum îmi place mie să spun. Pentru că, dacă facem bine pregătirile acum, toamna târziu, vom avea un an cu roade bogate în anul următor. Să o luăm pe rând, să vă arăt ce lucrări am mai făcut în ultimul timp și ce am pus la adăpost. E foarte bine să avem grijă să nu uităm lucruri esențiale prin grădină. Iată zmeura mea care rodește de 2 ori pe an, pe lăstari diferiți, lăstari care au ieșit anul ăsta din pământ și au rodit în a doua parte a anului. Sunt aceștia pe care i-am tăiat la 70 de centimetri, maxim 1 metru. Cei bătrâni care au mai rămas nerupți, au fost rupți acum și duși la compost. Acolo în spate am un rând de zmeură nouă, zmeură polca. Din câte am aflat, ea se taie de jos, de la nivelul solului și se acoperă cu gunoi. Gunoi matur am pus și la zmeura din față, pentru că am observat că rodește mult mai bine dacă are gunoi la rădăcină. Tot gunoi matur am pus și la rădăcina coacăzului. Coacăzul încă mai are frunze, îl lăsăm să pice toate și apoi, cine știe, într-o fereastră a iernii, într-o zi mai călduroasă, poate vom ieși să mai tăiem din el. Tot timpul avem grijă să respectăm principiul conform căruia pământul nu trebuie să fie văzut nici de soare, nici de vânt, nici de ger, pentru a preîntâmpina eroziunea, levigarea, uscarea și degradarea lui și pentru a stimula și proteja viața din sol. În straturile înălțate avem tot felul de plante. Aproape tot pământul e acoperit cu ceva verde. Câteva fire de rucola care vor mai rezista un timp, varză kale care va rămâne așa descoperită până primăvara și vom consuma din frunze toată iarna. Mai sunt 2 lăzi cu grădina de toamnă, iarnă, primăvară, pe care am construit 2 tipuri de tunele. Urmează să trag la primăvară concluzia care e varianta cea mai bună. Mai avem și îngrășăvânt verde, ovăz. Am pus în toamna asta și l-am mulcit cu frunze. V-am arătat într-un videoclip cum am procedat, găsiți linkul în descriere. Separat, într-un alt strat, mai avem și facelia, pe care încă nu am tăiat-o pentru că le place foarte mult găinilor și de dragul lor nu m-am îndurat încă să o tai. Le dăm puțin câte puțin din vârfuri în fiecare zi. Deci, toate straturile sunt acoperite într-un fel sau altul cu plante verzi sub tunel sau cu un strat consistent de mulci. Și dacă spun că totul este acoperit, asta înseamnă inclusiv căpșunii și straturile de pe parcelă, peste care am așternut paie, iar pe poteci un strat gros de frunze uscate. Pomii au avut și ei parte de 4-5 lopezi de mraniță și de un prim tratament cu polisulfură de calciu. Vom merge anul acesta pe o formulă de tratament propusă de o firmă românească de la Onești. Am găsit la târg la Indagra schema de tratament pe un pliant. Specialiștii de acolo mi-au explicat importanța acestor soluții și faptul că toate sunt agreate în agricultura ecologică. Pomii noștri sunt destul de bătrâni și au avut de-a lungul timpului niște probleme pentru că, la un moment dat, nu am mai vrut să-i tratăm clasic. Și atunci, pentru că sunt soiuri sensibile, s-au mai adunat și boli și trebuie să vedem cum facem transferul spre a-i trata doar ecologic. Varul pe care l-am dat astă primăvară s-a cam curățat, așa că vom încerca, dacă mai ține vremea, să-i văruim din nou acum. Dacă nu, la primăvară. Am atârnat pe crengile pomilor inflorescențe de la floarea soarelui, ca să mai aibă pițigoii să ciugulească din ele de-a lungul iernii.
Avem de asemenea și mai multe hrănitori pregătite pentru a fi alimentate când vine gerul și zăpada, tot pentru păsările din zonă. Vă las un link în descriere să vedeți în detaliu de ce facem noi asta. În iaz, întotdeauna nu golim iazul, ci îl lăsăm așa cu apă, dar punem câteva bidoane pe jumătate pline cu apă, pentru că apa, în timp ce îngheață, se dilată și împinge în aceste bidoane și astfel nu împinge în marginile iazului și el rămâne întreg. În stratul acesta am plantat usturoi după 20 noiembrie, nu mai țin minte exact, și l-am acoperit cu mulci de frunze și iarbă. În celălalt strat am avut muștar, măzăriche și grâu ca îngrășăminte verzi și vă las un link în descriere să vedeți cum am procedat pentru a pregăti stratul pentru primăvară, când voi pune acolo cartofi. Dacă urmăriți postările de pe canalul Grădina Biolegumix, știți cu siguranță că noi facem udarea în grădină cu sistem de picurare. Toată instalația de picurare care se află afară, noi o strângem și nu numai că o strângem, dar deschidem toți robineții, îi scurgem și la fel și furtunele de picurare, le scurgem bine de apă, apoi le legăm pe categorii în funcție de unde au fost plasate, pentru că grădina are mai multe parcele, parceluțe, n-a fost un plan inițial foarte clar de la început, grădina s-a extins în timp și atunci sistemul e destul de complicat, dar le legăm pe căprării așa, cum se spune, și nu le încurcăm la primăvară, e foarte ușor să le punem la locul lor. Important este să le punem la adăpost, să nu rămână cu apă în ele, pentru că îngheață foarte ușor și pocnesc. Ceea ce mai facem în fiecare toamnă, târziu, început de iarnă, când sunt deja temperaturi care arată că va îngheța apa, este să oprim apa în grădină. Noi avem o rețea de distribuție a apei în grădină cu mai mulți robineți în diverse colțuri ale grădinii și ceea ce facem este să oprim apa de la sursă, de pe țeava care vine de la puț și să dăm drumul la toți robineții. Deci toți robineții rămân deschiși, da? În poziția deschis, se evacuează toată apa de pe robineți și așa rămân până la primăvară, când dăm din nou drumul la apă. În felul acesta, robineții nu îngheață. Este foarte important să protejăm acești robineți să nu înghețe. Dacă rămân cu apă pe ei și apa este închisă, pur și simplu, prin dilatare, apa reușește să spargă, să crape, să fisureze toate piesele robineților. Deci, foarte mare atenție, dacă apa este curentă și nu o puteți opri, trebuie foarte bine protejați acești robineți cu ce știți mai bine. Un alt lucru foarte important de care deja am anticipat că voi vorbi, este să punem butoaiele de apă la adăpost, respectiv să golim apa din ele și să le întoarcem cu fundul în sus, adică apa nu trebuie să stea în butoaie pe timpul iernii, pentru că se poate întâmpla, așa cum s-a întâmplat la noi, apa să înghețe și pur și simplu butoiul să nu reziste, da? Să pocnească. Dacă tot suntem la capitolul apă, nici furtunele cu care mai stropim prin grădină nu trebuie să rămână afară. Noi scoatem mufele de la capete, scurgem bine furtunele și le punem apoi la adăpost. Și mufele trebuie curățate. De multe ori sunt pline de pământ și nu se mai înfiletează corect, dar spălându-le, curățându-le, le prelungim cu siguranță viața. Pe de altă parte, toate uneltele din grădină, sculele, accesoriile, trebuie strânse și puse la adăpost. Curățate bine, reparate, unse.
Avem acolo și câteva scule care au rămas fără coadă de-a lungul timpului și s-au și ruginit. E o perioadă tocmai bună iarna să ne ocupăm de unelte, să le punem la punct. Nu uităm să protejăm trandafirii de îngheț. După ce tăiem ramurile mai scurt, punem 2-3 lopezi de pământ sau compost, mulci de paie, tocătură de crengi, frunze uscate, ceva care să-i protejeze și să țină cald mugurilor care vor apărea la primăvară. Wow! Ce ai? Ai pocnit? E ceva care curge aici. Ah! Nu e bine. Nu e bine. A crăpat. Nabelea. Deci, după cum vedeți, vă vorbește Stan Pățitul. Că dacă tot vorbeam să nu uităm nimic, asta înseamnă inclusiv pompa de apă, pompa de stropit și tot ce are legătură cu apa. Apă care, dacă rămâne întâmplător în aparate, face ravagii când îngheață. Anul trecut am uitat pompa în șopron, cu apa pe țeavă, și la primul îngheț a pocnit după cum s-a văzut. Așa m-am învățat minte și vă atrag atenția și vouă, dragi prieteni grădinari, să nu pățiți ca mine. De asemenea, mașini de tuns iarba, cositoare, motocultoare, scarificatoare, tot ce mai avem cu motor prin grădină, golim de combustibil și le facem o curățare temeinică și o ungere unde e cazul și apoi le punem la adăpost. Nu le uităm prin grădină sau într-un loc neadecvat că o să plângem după bani foarte curând. Locul ideal de adăpostit e în primul rând uscat, poate fi rece, dar nu umed. Solarul nu este un loc potrivit pentru a adăposti utilaje și mașinării. Este prea umed. Și dacă mai vrem treabă, mai găsim cu siguranță. De exemplu, frunzele din meri cad până primăvara. Avem ce aduna mereu. Oare am uitat ceva? Vă rog să-mi scrieți în comentarii. O să iau să curăț, să dezinfectez alveolele pentru răsaduri, în casă. Apropo, vă las aici un playlist să vedeți ce plante mai deosebite cultivăm noi aici în grădina Biolegumix. Sper să vă inspire și să căutați semințe din timp. Până la o nouă întâlnire vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.